Bună tuturor! În acest video, vom explora cele mai bune locuri din Moscova pentru a face baie în Epifanie. Epifania, cunoscută și sub numele de Bobotează, este o sărbătoare ortodoxă importantă care marchează botezul lui Iisus Hristos în râul Iordan. Tradiția spune că apa sfințită în această zi are puteri miraculoase de vindecare. De-a lungul anilor, s-au format mai multe tradiții legate de sărbătoarea Bobotezei, inclusiv baia în aperețe. În Moscova, există o serie de locuri special amenajate pentru această tradiție, unde oamenii se pot cufunda în apă sfințită. În acest video, vom vizita câteva dintre cele mai populare locuri pentru baia de Bobotează din Moscova, inclusiv Lacul Sfetoe. Râul Moscova, izvorul sfânt din țăriță, vom discuta despre avantajele și dezavantajele fiecărui loc, precum și despre regulile și prețautile pe care trebuie să le luați în considerare înainte de a face baie în aperețe. De asemenea, vom împărtăși câteva sfaturi utile pentru cei care doresc să participe la această tradiție pentru prima dată. Asață, dacă sunteți curioși să aflați unde puteți face baie în Epifanie la Moscova, urmăriți acest video. Pentru a avea bucura de o baie sigură și plăcută în ziua de Epifanie, este important ca bazinul baptismal să fie pregătit corespunzător. Iată câteva aspecte de care trebuie să țineți cont: locația, alegeți un loc sigur, cu apă curată și adâncime suficientă. Asigurați-vă că apa este suficient de groasă pentru a suporta greutatea oamenilor. Dimensiunea: bazinul ar trebui să fie suficient de mare pentru a permite mai multor persoane să se scalde în același timp, fără a se înghăsui. Forma bazinului ar trebui să fie cât mai simplă, pentru a evita accidentele. Scările: asigurați-vă că există scări sau o rampă pe care să permite accesul ușor în și din bazin. Iluminarea: iluminați suficient zona din jurul bazinului, pentru a evita accidentele pe timp de noapte. Semnalizarea: amplasați semne clare care să indice adâncimea apei și alte informații importante. Personalul medical: asigurați-vă că există personal medical calificat în apropiere, în caz de urgență. Pentru a avea bucura de o baie sigură și plăcută în ziua de Epifanie, este important să respectați următoarele reguli: consultative. Cu medicul: asigurați-vă că sunteți apți din punct de vedere medical pentru a face baie în aperețe. Îmbrățați-vă corespunzător, purtați haine groase și uscate, care să vă protejeze de frig. Nu consumați alcool: alcoolul vă poate afecta iutețata și vă poate face mai vulnerabil la hipotermie. Nu vă scufundați brusc, intrați în apă treptat, pentru a avea obișnuiți temperatura. Nu stați prea mult timp în apă, limitați timpul petrecut în apă la câteva minute, pentru a evita hipotermia. Ieșiți din apă imediat dacă simțiți disconfort. Dacă simțiți frisoane, ameteală sau orice alt disconfort, ieșiți imediat din apă și solicitați asistente medicale. Uscați-vă imediat. După ce ieșiți din apă, uscați-vă imediat și îmbrățați-vă cu haine uscate. Beți lichide calde. Beți lichide calde, cu marfiță ai sau cafea, pentru a vă înțelege. Respectând aceste reguli, vă puteți bucura de o baie sigură și plăcută în ziua de Epifanie. Epifania este o sărbătoare importantă pentru creștinii ortodoxi, celebrată pe ninete în ianuarie. În această zi, mulți oameni aleg să se scalde în apele înghătate, un ritual considerat a fi o purificare spirituală. Dacă doriți să participați la această tradiție în Moscova, iată câteva locuri unde puteți face baie în ziua de Epifanie Tventenineten. Parcul Gorki, unul dintre cele mai populare locuri pentru scaldat în ziua de Epifanie. Parcul Gorki oferă două piscine mari cu apă sfințită. Lacul Patriarh, situat în centrul Moscovei. Lacul Patriarh este un alt loc popular pentru scaldat. Aici veți găsi o piscină mai mică, dar la fel de festivă. Râul Moscova, deși nu este recomandat pentru începătorii, unii oameni aleg să se scalde în râul Moscova. Asigurați-vă că alegeți un loc sigur și supravegheat de salvatorii. Indiferent de locul ales, este important să vă luați măsuri de precauție înainte de a intra în apa înghătată. Asigurați-vă că sunteți îmbrățați corespunzător, cu haine groase și impermeabile. De asemenea,
Esterțămandat seve ințeligiti înainte de a intra în apă și să evitati consumul de alcool. La fiecare locație, personalul medical va fi prezent pentru a interveni în caz de nevoie. Nu agitați să cerete ajutor dați veșintitireu sau aveți nevoie de asistente. Soldatul în ziua de Epifanie este o experiență unică și memorabilă. Cu o pregătire adecvată și respectând regulile de siguranță, puteți participa la această tradiție și vă puteți bucura de beneficiile spirituale ale acesteia.